sponsor principal al dezastrului Chevron. Am luat sepultar Gazprom. Am dat-o ca să nu se mai ia ăștia de noi, că suntem doar cu... Cine vrea să fie faună? Ai cu noi acolo? Mai e ceva? Voi o să stați în fața lui și în fața politicianului care va sta. El va sta pe prima treaptă. Și în spatele lui va sta Ministerul Mediului, Ministerul Sănătății și Ministerul Agriculturii în picioare. Voi? Da. Voi o să dați asta de la unul la altul, ca și cum ți-o dau și fac eu, nu fac, ia ta. Iau, tu te uiți să le zic, mă, n-am nimic. Că pasezi Ăștia care responsabilitatea. sunt cu ministerul, nu? Da. Voi sunteți în spate și nu, frate, nu-i treaba mea, e treaba ta, ia-o tu cum să vezi asta. Astăzi România devine portavion american. Așa că da, trebuie să vă reamintesc că politicul românesc este de succes. Succes pentru el, firește. Așa că nu uitați, ca să-i cităm pe americani, I'm not a crook. România astăzi nu exportă suficient, dar în viitor vom importa suficient. Aer îmbuteliat, numai bun de respirat și firește un produs nou, inovator, cu sprijinul companiei Chevron, o să avem apă cu aromă de petrol. Ce vreți să aflați de la politicul românesc? Eu astăzi am sufletul pe tavă, vi-l servesc. Așa că aștept întrebări de la public. Domnul politician, sunt de la ziarul Planeta Verde. A zis eu anti-Chevron, cum comentați? Chevron este o companie de încredere. Puteți să vezi? E chiar bună. E chiar bună. Este cu aromă de petrol. Petrol românesc, firește, nu de import. Și dacă ajungeți politician, nu dacă, sigur ajungeți politician. Eu sunt politician deja. Nu vedeți culoarea predominantă. Ce vreau să vă întreb, îi dați afară pe cei de la Chevron? Păi cum să-i dăm afară? Ei sunt prietenii noștri, mai ales prietenii mei. Prieteni foarte buni. Am înțeles. Aici se pune. Și ce ziceți de Gazprom și OMV? Că am înțeles că îi protejează natura, cică. Ei deocamdată sunt cu licuriciu mai mic, așa că trebuie să se înțeleagă cu licuriciu mai mare și să formeze o floră și faună integrată, corectă și deocamdată mai avem de analizat, de studiat și de dat din urechi. Și dacă de la atâta fracturare încep cu tremurile, ce faceți? Păi nu știți? Shake it, baby! Shake it! Shake it! Ok, mulțumesc! Planeta! Alte întrebări din partea publicului? Ce părere aveți de ce se întâmplă la Pungești? O zonă excepțională Pungești, o zonă administrată special Pungești, o zonă normală pentru viitorul României noastre. Alte întrebări? Vă rog, curaj, publicule! Curaj! Implică-te! Și pentru sănătatea noastră, câte tronsoane Ministerul Sănătății știe mai bine ce este sănătos pentru noi. De exemplu, apa cu aromă de petrol va fi un lucru benefic cu siguranță pentru mine, dar și pentru consumatori. O întrebare, stimate domn, să trăiți. Public! Ce părere aveți despre Stați puțin să zâmbim pentru public, da? despre Roșia Montană, despre cutremurile România, politicienii români, ce părere aveți? Păi politicienii români, vedeți acum, sunt corecți, sunt cinstiți, sunt neinfluențabili. Niște măscărici, niște puși la mare. Iar despre Roșia Montană, deocamdată avem alegeri.
Dar în curând nu vom mai avea, așa că acolo vom dezvolta economia, vom face un lac de agrement. Stimate domn, merită cineva să fie votat de pe 25 mai? Cu siguranță! Cine merită? Noi! O întrebare cât de cât, da. Mai curajos, mai patriot între noi, da. Alte întrebări? Cumpăr și o haină, ceva sau un bol. Poftim? Dacă pune de vânzare. Ce să fie de vânzare? Ăștia sunt incluși. E cadou din partea transformării în bine benefic a României în viitor. Bravo, bravo! Așa că nu uitați politicienii români, vertical, ca mine, ca toți care sunt în politica României, citează din clasicii americani. Cum a spus ilustrul Nixon, chiar el, Richard Nixon, care a fost în România, I'm not a crook! Bravo!